Vom începe de astăzi cartea citită. Dacă va fi nevoie, vom face și comentarii. Carte care după aceea va fi transformată într-un e-book, care va fi pus pe site-ul Marius Ghidel Cărți. Cartea se numește Minunata învățătură secretă a lui Anonimus Lucifer. În timp am strâns foarte multă informație, mii și mii de pagini de idei, care în ultimul timp s-au transformat în cărți. Ultimele 6 cărți sunt din asemenea texte recuperate și adăugite. Acum este la tipografie încă ceva, sunt de fapt 2 cărți, Rabuni învățătorul meu și Anonimus, Confesiunile lui Lucifer, care sunt la fel cărți făcute din ultima informație strânsă, actualizată. La fel este și această carte pe care o voi citi, Minunata învățătură secretă a lui Anonimus Lucifer. Vor fi multe volume. Informația este pentru cam 30 de cărți sau chiar mai mult și se strânge continuu. Ce am hotărât să le transform în carte citită, deci audio, și e-book, carte în format electronic, care va fi găsită pe site-ul mariusghidelcărți.ro. Este multă informație, sunt taine pe care nici nu am citit-o, le-am transferat de pe hârtii în fișiere, dar nu o știu. Nu am stat să reflectez la ea. Și cine știe ce taine sunt acolo. Și în plus, continuu se adaugă pe hârtie alte și alte taine. Am spus că întotdeauna m-am simțit doar ca un prinzător de fluturi. Nu sunt autorul acestor scrieri. Le-am prins, le-am surprins așa cum unui poet îi vin cuvintele poeziei sale. Tot a fel și eu, doar am strâns informația, am pus-o unul sub alta, și așa s-a născut această înțelegere. Școala iubirii, învățătura școlii iubirii. Nu am folosit niciodată mintea să le analizez. Dintotdeauna am scris foarte, foarte mult, pierdut și multe alte scrieri manuscrise, mii de pagini pierdute. Înainte aveam o teorie care se numea funcționalitate și care se baza pe comportamentul pe care l-am avut dintotdeauna, când de fapt o lungă perioadă de timp eu n-am înțeles pe ce lume mă aflu, adică aveam mintea goală, adică fără minte. Și a trebuit să fac un efort ca să pot să înțeleg ce se întâmplă în jurul meu. Și așa cum am mai povestit în prima carte, în Shangri-La, am făcut foarte multe fișe. Citeam cărți și extrageam de acolo concepte pe care le puneam în fișe. De exemplu, cuvântul iubire avea la mine peste 100 de semnificații diferite. Și din cauza asta teoria mea se numea funcționalitate, pentru că făceam altceva decât să alătur perspectivele diferite și nu țineam cu nicio parte. Îmi dau seama că atunci doar alături obligi creierul să tragă o concluzie cuprinzătoare care să le înglobeze pe toate. Și în modul acesta te apropii de adevăr asimptotic. Nu știu dacă poți vreodată să-l atingi, probabil că tăcerea este ultimul nivel, îți dai seama că nu mai ai nevoie să spui nimic, că nu ai cui să spui, că tu ești divinul și ar însemna să spui ție însuți. Și asta nu se poate. Până ajungem la acel nivel, vom alătura în continuare perspective diferite. Acea sinteză cuprinzătoare este de fapt iubire. Am fi fost interesat să fi citit paginile pierdute. Așa, mii și mii. Întotdeauna am scris zi de zi de zi. De exemplu, în vacanța mare, stăteam în casă, ieșeam deloc afară și scriam. Și numai ceea ce îmi venea. Făceam niciodată analize, nu gândeam informația, doar o prindeam. Când îmi veneau idei, le scriam. Atât am făcut dintotdeauna. După aceea a trebuit să le citesc și eu ca să le înțeleg și să știu despre ce este vorba. Că am fost pus în situații de genul acesta, spre exemplu la televiziune, la Antena 3, emisiunea Doamnei Voicu. Am fost întrebat, hai Marius, spune acum ce conține această carte. Și am spus că nu știu. Și efectiv nu știam. Pentru că sunt direcții foarte diferite, nu e gândită, nu are o logică. Seamănă foarte mult cu un curent care era în anii 80, au niște scriitori care se numeau obzeciști și curentul acela se numea textualism. Adică o părere era formată din alăturarea multor perspective diferite. Nu făceau altceva decât alăturau aceste idei diferite care trezeau în cititor, și asta era frumusețea acestui stil, acestui curent, trezeau în cititor impresii foarte variate. Adică, de fapt, cititorul continua
să-și imagineze lucruri. Adică textul doar îl provoca, el mai departe își construia o lume a lui. Deci textele stimulau imaginația omului, cititorului, care își construia un univers al lui. Foarte interesant. Și pe acest principiu am dezvoltat această teorie care o numeam funcționalitate. Adică lăsam lucrurile să curgă, acceptam părerile diverse și nu țineam cu niciuna. Asta îți dă posibilitatea doar să taci, doar să asculți, nu e nevoie să intervii. Atunci intri în comuniune cu Dumnezeu, pentru că El începe să-ți șoptească, să-ți vorbească. Și așa am învățat să comunic cu infinitul, cu globul acela mare, cu îngerul acela imens, cu Dumnezeu, cu sufletul meu și lucruri interesante au revelat, taine. Am mai explicat că la această stare nu se ajunge decât prin înfrângere de sine, înfrânare de lungă durată. Sacrificiu de sine, jertfă, multă muncă gratuită pentru ceilalți. Cat foarte puțin. Cred că pe la școala generală nu mi-amintesc când mâncam. Și dacă mâncam, nu mi-amintesc decât când scenam că mănânc. De mâncat nu țin minte. Dar cred că nici nu ai nevoie, pentru că te hrănești altfel, cu energie divină. Atunci funcțiile metabolice se restrâng. Trăiești, dar știu cu ce? Cu aer, probabil. Cu toată iubirea lui Dumnezeu. Deci ultimele 6 cărți, în afară de una, este de fapt însă întrebările de pe Facebook și răspunsurile de acolo. De fapt, ultimele 5 cărți sunt din fișiere strânse în timp. Adică informația de pe hârtii, caiete și telefon au fost trecute informațiile în fișiere pe calculator, fără să le citesc vreodată. Uneori când le treceam simțeam nevoia să adaug și ele se îmbogățeau, dar nu știu efectiv ce conțin. Această înțelegere, această învățătură s-a dezvoltat treptat și a crescut continuu. A devenit mai esențială, dar s-a schimbat continuu. Și odată cu ea ne-am dezvoltat și noi. De ce este foarte important? Explicațiile sunt foarte importante. Pentru că noi privim viața prin intermediul explicațiilor noastre. Vedem altceva prin explicații. Schimbat explicațiile, vedeau altă lume. Vei avea alte emoții, alte trăiri, alte sentimente. Aceea ele sunt foarte importante. Ele deschid poarta cerului. Mi-am pus întrebări, m-am întâlnit și cu diavolul de câteva ori, l-am observat și în jurul meu și în mine, deci am devenit cumva expert în ego, în egoism. Deci, expert în Lucifer. Vom continua să arătăm metodele, mijloacele, comportamentul lui Lucifer din noi, pentru că noi sunt două ființe. Subiectul nu știu dacă poate fi epuizat vreodată, care sunt metode de contracarare, de echilibrare a lui Lucifer. Ego-ul în sine nu este rău, avem nevoie de el ca să putem să facem lucruri în lumea reală, dar în relații interpersonale sau între noi și Dumnezeu nu se poate folosi, nu este valabil. Acolo nu trebuie să existe decât iubire, sau între noi și natură sau univers. Este foarte important să citim aceste cărți, recitim, eu personal citesc de câteva ori, le și subliniez și îmi vin și alte idei. Perspectivele sunt repetate din foarte multe puncte de vedere ca să le fixăm. Pentru că noi suntem foarte obișnuiți cu această perspectivă egotică, așa funcționăm, așa am învățat, asta am văzut în jurul nostru. Acum este foarte greu să ne dezobișnim de acest comportament. Este important de înțeles care este comportamentul diavolului, ca să putem să-l vedem la noi și la ceilalți și să putem să-l oprim, să luăm inversul lui. Pentru că el poate fi anulat numai prin invers. Cum se spune în homeopatie, schimbăm puțin afirmația de acolo, similibus non similibus tantum. Ceea ce este asemănător cu ceea ce nu este asemănător, ceea ce nu este asemănător vindecă ceea ce este asemănător. Deci, cu alte cuvinte, cui pe cui se scoate. Și e normal să fie așa. Repetiția este o metodă de reprogramare a gândirii unilaterale. Se insistă acolo că noi suntem de fapt conduși de divin și când am strâns această informație, am fost condus tot de el și dacă el a repetat, știe el de ce. Și dacă el insistă în interiorul acestei cărți, știe el de ce insistă. Și am simțit lucrul acesta. În locul unde oamenii au o rezistență, nu acceptă informația, ea va fi repetată automat. Trebuie să fie repetată pentru a fi echilibrată. Gândirea unilaterală. Cartea este vindecătoare, la fel ca și cele două cărți aflate în tipografie, editura Dharana, Rabuni, învățătorul meu, și Anonymous, Confesiunile lui Lucifer. Adică așa este construită ca să vindece. De fiecare dată se ia inversul comportamentului comun al oamenilor obișnuit. Se insistă pe invers, să poată să fie anulată
anulat atașamentul de materie și comportamentul polarizat, abuziv, exagerat, care este de fapt diabolizare, închinare la diavol. Deci întotdeauna gândirea unilaterală înseamnă de fapt închinare la Satana. Acum să ne urmărim. Când citim cartea, vedem lucrurile, normal, întâi o ascultăm, după aceea avem la dispoziție și versiunea digitală, e-book, unde putem să o punem, să o descărcăm direct pe calculator și să lucrăm cu creionul în mână, să o subliniem. Sau pe tablete care au stilux, creion. Sau pot fi trase la Xerox. Și important, aceste cărți care o să apară în format electronic, la fel ca toate cărțile apărute în editura Dharana, ale mele, ele în manuale, ele se lucrează, se studiază la măsuță, altfel nu se poate progresa. Că acest lucru trebuie continuitate în studiu. Evei tradiționaliști nu sunt diferiți de noi, sunt ca și noi, dar fac acest lucru zi de zi, studiază la măsuță. Bineînțeles că atunci tainele se dezvăluie. Cele se dezvăluie numai aceluia care se străduiește să pătrundă în aceste taine. Deci se subliniază și dacă se poate pe un caiet fiecare separat, scrie idei îi vin după ce a subliniat acele pasaje. Îți vin niște idei din lumea de dincolo, pentru că noi suntem într-un fel de dialog continuu cu divinitatea, cu lumea sensibilă, cu cerul. Ai subliniat acolo și îți vin alte perspective, o idee proprie. Când strângi aceste idei proprii, ele schimbă personalitatea și comportamentul nostru. După aceea nu mai știm ale cui sunt, ale autorului sau ale noastre. Important este că s-a transformat în fel de a fi și în trăirea noastră proprie. Și asta este lucrarea în final a învățăturii școlii iubirii. Să ne schimbăm pe noi, real, practic. Și în momentul în care vom fi convinși că așa stau lucrurile, ne vom trezi fără să ne dăm seama că aplicăm aceste lucruri. Altfel nu se poate. Fără acest studiu personal la măsuță, noi nu putem să ajungem să aplicăm. Doar le vom citi, vor intra pe ureche și vor ieși pe cealaltă, fără să lase o schimbare în viața noastră proprie. De fapt, schimbarea aceea este lucrul cel mai important. Că de aceea studiem aceste cărți, ca să ne îndumnezeim, să ne apropiem de divin, să ne schimbăm viața, să o facem miraculoasă, să simțim miracolul vieții și prezența lui Dumnezeu în fiecare moment în care trecem. Deci vor fi multe cărți care vor ieși, le voi citi personal, așa cum pot eu, după care vor fi publicate pe site-ul Marius Ghidel Cărți, sub formă electronică. Cu cât efortul nostru va fi mai serios, aprofundarea acestei cunoașteri care vine de sus, și neapărat este necesar să facem un caiet sau caiete care să ne spunem părerile, adică să facem același lucru pe care l-am făcut și eu, să prindem din zbor ideile care ne vin. Citim un text, subliniem și când ne vin idei, explicații ale noastre, pe acelea le scriem, ale noastre. Încetul cu încetul, acele explicații vor forma modul nostru de a privi lumea, vor schimba modul vechi în care înțelegeam lucrurile, vor crea o nouă realitate. De aceea viața noastră nu se schimbă. Noile explicații, noile înțelegeri ale noastre, ideile noastre, în legătură cu textul citit, în cele care ne transformă viața, creând o altă realitate. Acesta este lucrul cel mai important. Pe de altă parte, accentul este pus pe mijloace, metode, comportament, prin care noi putem să îl vedem pe Dumnezeu peste tot, ce să facem, cum să facem. Deci cartea este practică, pragmatică și de folos. Nu este un roman, nu se citește ca un roman. Este ca un manual de lucru. Se lucrează cu ea, se învață. Nu este o teorie, este o practică centrată pe aplicare. Pe ce să faci, cum să faci ca să scapi de ego acesta. Și se explică cum lucrurile trec unele în altele, de ce așa, de ce nu altfel, cum ar trebui să fie, cum nu sunt. Deci încearcă să ne răspundă la toate întrebările în deamănunt, în diferite situații de viață. De altă parte, creează entuziasm, o stare de bucurie interioară, pentru că aflăm niște adevăruri care sunt de fapt puteri interioare și observăm că dacă le aplicăm și ne dăm seama de asta, realitatea se schimbă, viața noastră devine frumoasă, începe să-L simțim pe Dumnezeu peste tot când ne lăsăm pe noi în toate situațiile de viață și nu mai luptăm pentru avantajele proprii. Trebuie îndrăzneală, rezistență, cartea să fie citită până la capăt, în ritmul nostru propriu, să observăm că o să apară tot felul de situații care
pot să arate și posesie, că suntem posedați. De exemplu, ne supărăm, să ne înfuriem, ne vine să trântim cartea, să nu o mai citim, să nu mai ascultăm înregistrarea, să ne sufocăm, să reacționăm dur, să ne enervăm, ceea ce arată că suntem posedați. Fi interesant să notăm locurile, altă culoare, care ne-au înfuriat. Și acolo este un idol. Cartea te ajută să descoperi și idolii. Toate cărțile care vor fi publicate sub formă de e-book pe site-ul mariusghidelcărți.ro. Vom înainta cu încetul într-o lume profundă, ascunsă, nedezvăluită până acum, cu binecuvântarea și ajutorul lui Dumnezeu la tot pas. Și să ajungem să simțim toată ființa noastră și să trăim într-o bucurie continuă, fără nicio supărare, fără întristare, fără înnegurare, indiferent dacă suntem aici sau dincolo. Vă dați seama că viața în divin nu poate fi pierdută. E aceeași aici și dincolo. În momentul în care atingem această înțelegere, această trăire plină a divinității în tot ceea ce se întâmplă și pentru că le alegem în toate situațiile de viață, vom atinge o stare foarte relaxată, foarte plăcută. Este starea aceasta când permiți lucrurile să fie, indiferent cum sunt ele și nu te mai deranjează absolut nimic, nu mai lupți pentru adevărul și dreptatea ta, și nu mai vrei ca lucrurile să fie cum vrei tu, le lași să fie cum vrea Dumnezeu, obții o stare extraordinar de frumoasă, o frumusețe în dar de la divin. Deci nu am făcut decât să fiu un prinzător de fluturi, de idei, de taine. Nu am folosit mintea, analiza, doar am pus pe hârtie ideile care le-am primit și în timp ce scriam mi-au venit completări. Atât s-a întâmplat. Deci absolut nimic nu este de la mine. Cauza asta ele sunt foarte importante, că simte fiecare cât de importante sunt și de folositoare. Intrăm acum într-o altă lume, un alt tip de civilizație. Se realizează, așa cum spunea președintele României, Călin Georgescu, un salt în conștiință, încetul cu încetul. Este important ca fiecare să obțină o victorie asupra lui însuși și de victoria aceasta noastră, fie și a unui singur om. Încât suntem în școala iubirii, că un singur om reușește să se elibereze de acest egoism, să se înfrângă pe sine, acel om va putea să influențeze milioane și chiar miliarde de oameni. Și aș putea să spun, un om reprezintă o armată foarte numeroasă, de peste tot, de pe tot globul. Oameni asemănători care au făcut un efort asemănător, dacă n-au citit nicio carte, aia învățat și au ajuns la aceleași concluzii, ei în fundal se vor uni și vor putea să schimbe lumea. Că 10% din populația omenirii va trece pe acest nou sistem, acest nou mod de a vedea și a înțelege lucrurile, toți ceilalți îi vor urma. Nu e nevoie de revoluții, de lupte, de nimic. Trebuie să te schimbi pe tine. Asta este adevărata revoluție, adevărata schimbare. Să ne schimbăm pe noi. Și fiecare din noi care reușește să se înfrângă pe sine este acela care poate să schimbe lumea. Și datorită unui singur om, lumea se poate schimba. Deci acest efort merită. Binele pe care îl faci în modul acesta omenirii și oamenilor este incalculabil. Nu ai nevoie să le spui un cuvânt, nu ai nevoie să lupți cu ei, convingi, nu ai nevoie decât să te schimbi tu pe tine. E destul și este totul. O să vedem aici că sunt multe metode spuse, multe soluții din care noi putem să înfrângem pe Lucifer, luptăm cu un balaur, cu un monstru care are o experiență de mii de ani și știe foarte bine cum să ne ducă, cum să ne păcălească, să ne vrăjească. Deci lucrarea este foarte, foarte serioasă. Consecințele în realitate sunt foarte mari. În momentul în care reușim fiecare pas în care noi ne înfrângem egoul, orgoliul, Luciferul, Dumnezeu se apropie de noi, fiecare pas. Și oamenii se plâng, unde e Dumnezeu, unde e Dumnezeu? Dacă nu te înfrângi pe tine, nu ai spațiu gol unde să poate să vină El. Și cu fiecare înfrângere de sine, Dumnezeu înaintează pe tine. Asta este foarte important de înțeles. Noi vrem să avem viața frumoasă, că nu ne învingem pe noi, nu are cum să fie miraculoasă sau minunată. Pentru că nu avem spațiu gol unde El să vină ca să ne facă viața frumoasă, să ne dea sănătate, fericire și viață lungă nouă și copiilor noștri tot ce vrem. O să vedem că calea divină este susținută din foarte multe perspective, foarte variate și insistat practic pe ce trebuie să facem și de ce, care este rezultatul, ce câștigăm. Acest lucru este important. Fiecare explicație avem și de ce e bine așa, de ce nu e bine invers. Ce face polarizarea? Te omoară. Cum să contracarăm și echilibrăm polarizarea? Sunt lucruri de foarte mare importanță care fac parte din viața noastră de acum
și care determină viața noastră viitoare, începând cu ziua de mâine, dar și următoarele vieți, dar și viețile copiilor noștri. Și comportamentul nostru de acum, forța și puterea cu care noi ne învingem pe noi acum, ne va elibera din închisoarea cea de toate zilele a ego-ului. Tot efortul acesta merită să înțelegem că fiecare pagină pe care o citim aceste cărți reprezintă un pas înainte în conștientizare și în învingerea de sine. Cu cât ne învingem mai mult pe noi și renunțăm mai mult la noi, cu atât mai mult ne apropiem de divin. Cu atât mai multă dumnezeire primim în noi și cu atât viața noastră va deveni mai frumoasă. Prezența Lui este cea mare comoară pe pământ, este singurul lucru care trebuie să-L facem. Venim ca luciferi, trebuie să ne lăsăm aici haina luciferică, să renunțăm la ea, ca să putem să Îl aflăm pe Dumnezeu ca singurul stăpân al nostru, al vieții noastre și al Universului. Până la nivelul în care pierdem și eul acesta și nu ne mai vedem niciunde, nu mai însemnăm nimic și nu mai contăm, în clipa respectivă devenim una cu El. Devenim doar jertfă de sine, sacrificiu și dăruire. Doar iubire. Este momentul în care iubitul, iubita și iubirea devin una. Un moment glorios, extraordinar de frumos, de o mare bucurie sufletească, să te uiți pe tine și să rămână numai El. În tine, tu, El cu tine, frumusețe în dar. Aceasta a fost introducerea la cartea minunată Învățătură secretă a lui Anonimus Lucifer, primul volum. O să fie foarte multe, important să lucrăm cu ea, să reflectăm la fiecare propoziție și să strângem separat pe foi sau caiete ideile care ne vin legat de acest text. Pentru că acele idei sunt transformatoare, schimbă pe noi. Ele vin pentru noi și ne ajută să evoluăm. Ele ne schimbă personalitatea, devin personalitatea noastră. Și toate aceste idei care ne vin reprezintă personalitatea și caracterul nostru. Dar este o personalitate divină, e altceva. Nu vine din relațiile din societate, unde noi folosim un comportament brut. De luptă, câștigă sau fugi. Nu. Informația care ne vine de dincolo, inspirația, ideile care ne vin de dincolo în relație, în legătură cu textul pe care îl citim, sunt cele care sunt transformatoare, construiesc personalitatea nouă și noul nostru caracter și au putere să schimbe realitatea exterioară și să o vindece. Că asta ne interesează. Și cartea este vindecătoare, profund vindecătoare. În momentul în care timp și ne vine să dormim, ne oprim și în pauză. Dar important este să prindem ideile sugerate de cer, care vin din lumea de dincolo, pe inspirație. Numai acelea ne transformă și transformă și viața noastră. Deci este o muncă care se realizează. Să înțelegem că evreii tradiționaliști asta fac, această muncă este cea care îi pune față în față cu taine foarte profunde, cu o înțelegere fundamentală și îi poate duce în stări extatice de unire cu Dumnezeu. Am văzut odată un film, se petrecea povestea în America, tatăl rabin, fata participa la un concurs de silabisire pentru copii. Și tatăl a învățat-o pe fată o anumită tehnică prin care putea să pătrunde în spatele cuvintelor. Oricum, limba veche era consonantică, nu alerga cum alergă limba modernă ca să descrie cât mai mult realitatea. Era un limbaj care pătrundea într-o profunzime. Cuvintele au formate din consoane și luai vocale și puneai în anumite locuri, formau anumite cuvinte. Deci, ca să o propoziție, trebuia o săptămână. Important era să pătrunzi în spatele cuvintelor. Deci ele dezvăluiau o lume tainică. Era o descoperire, un efort continuu de descoperire. Și asta era o limbă sacră. Multe popoare au asemenea limbaje. Mai sunt și acum limbaje care tu trebuie să descoperi profunzimi. Adică nu e valabil ceea ce ești prima dată, ci doar îți indică o lume în spatele acestor cuvinte, neexprimate încă. Depinde de tine unde pui vocale și ce cuvinte construiești, ce sensuri capătă propoziția ta. Pe principiul acesta, fata citea anumite propoziții cu pauză între ele, cuvinte și propoziții care aveau în spatele lor un univers, taine. Când le citea, gândea la acele taine. Un neavizat, dacă citea acele propoziții, dea nimic la ele.
Ce trebuie să treci dincolo de cuvinte, în profunzime. La un moment dat, făcând lucrul acesta mereu, intra în legătură cu divinul, intra în convulsii, corpul nu-i mai era destul pe a să îl depășească, intra într-o stare de extaz. De aceea spun, ideile care vă vin prin inspirație, legate de textul citit sau subliniat, sunt cele mai importante pentru fiecare din noi, pentru că ne pun în legătură cu lumea sensibilă. În același timp, lumea sensibilă ne umple de exact ceea ce avem nevoie. Ne corectează, ne îndumnezeiește, ne dă energie, schimbă programele și numai așa. Asta este o tehnică sacră. A venit la noi până la matematicianul D'Alembert. A spus-o, dar nu cred că a luat-o cineva în seamă. Dar era folosită în școala misterelor. Și în școala misterelor lui Samolse. Gaionul. Aceasta era metoda de comunicare cu lumea sensibilă. Ca să poți să comunici, să fii sensibil, să o auzi, trebuie să te lași construit de ea. Să accepti informațiile și instrucțiunile care vin din lumea de dincolo. În modul acesta, prin inspirație. Ce este foarte important când citiți aceste cărți, să notați toate ideile care vă vin în legătură cu textele subliniate, la care v-ați oprit și ați reflectat. Acea informație construiește o nouă personalitate, o nouă realitate, o nouă lume și un alt univers pentru fiecare din noi, mai apropiat de divin. Și ca să ajungi la Dumnezeu, îți trebuie un efort, un sacrificiu. Și sacrificiul ăsta trebuie făcut tot timpul, zi de zi. Citim aici în cărți, încercăm să și aplicăm. În toate situațiile de viață, căutăm să ne cedăm binele, alegem greul, respingem comoditatea, confortul, ușorul, plăcutul, abilitatea. Forța cu care le respingem este forța de apropiere de divin. Dar respingerea lor reprezintă prezența lui Dumnezeu. Greutatea este prezența lui Dumnezeu. Jertfa de sine, prezența lui. Abandonarea desăvârșită de sine este prezența lui. Trebuie aleasă. De fiecare dată, în toate momentele vieții, avem de ales. Vrei să alegi pe Dumnezeu, care este nu binele tău, cedezi binele, cedarea binelui propriu înseamnă să alegi pe Dumnezeu, sau îl alegi pe diavol, înseamnă mai mult bine pentru tine. Mai ușor, mai plăcut, mai comod, mai confortabil. Depinde ce alegi. Și azi va fi ziua de mâine. Contează enorm. Că noi ne plângem, vai de mine că suferim. E normal, pentru că ai ales plăcerea, ușorul, comodul, confortul, trebuie să suferi după aceea. Să te aducă în neutralitate înapoi. Nu putem sta prea mult strâmbi. Nu ne lasă, pentru că venim agresivi. Agresivitatea aceasta, așa cum am spus, se duce peste tot. Pentru că noi suntem un nod pe o pânză de păianjen, pe o plasă de pescar. Dacă ridicăm prea sus, nodul modifică toată pânza de păianjen. Deci contează. Fiecare om contează. Minunata învățătură secretă a lui Anonimus Lucifer. Încercăm să fixăm ideile, exemplificându-le în foarte multe puncte de vedere diferite, ca să vedem cum funcționează, de ce lucrurile se întâmplă așa, cum ar trebui să le abordăm, să le trăim și ce obținem, ce câștigăm. Cine câștigă, cine pierde. Pentru că trebuie să vorbim în bajul egoului, că de fapt ne adresăm lui. Limbajul lui este de tip câștig-pierdere și noi trebuie să demotivăm ceea ce el înainte considera că este câștig și să întărim și să motivăm ceea ce el înainte zicea că este pierdere. Este o inversare totală a conceptelor de viață. Pentru că am fost programați să fim luciferi, că așa se numește planeta luciferilor, trebuie să facem un efort mai mare ca să putem să depășim atracția gravitațională a Matrixului egotic. Trebuie un efort susținut și să fim siguri că acest efort, dacă este susținut zi de zi, până la urmă vom învinge și vom ajunge fiecare din noi în Shangri-La, sau cum se mai spune, Shambhala, care este de fapt o stare interioară. Nu o caut în afară, nu, este o stare interioară de degajare, de desprindere, în care lăsăm viața în pace, pe oamenii să facă ce vor, pentru că Dumnezeu acolo și are treburile lui cu ei, are programele lui și nu e nevoie de noi în nimic. Un singur lucru este nevoie, asta este învățătura școlii biblice, să lăsăm oamenii, viața și pe Dumnezeu în pace. Și asta e tot. Deci să începem studiul la măsuță cu primul volum din minunata învățătură secretă a lui Anonimus Lucifer, care se va întinde pe multe volume. Cred că nu se termină și e foarte bine lucrul acesta pentru că se menține trează formația, esențele, să nu le uităm, să nu le fure lumea lui Lucifer. Informația se va înnoi continuu, se va transforma, se va îmbogăți, se va dezvolta, până când probabil vom simți că nu mai e nimic de spus, atunci vom tăcea. Nu știu dacă se va ajunge acolo, noi mergem înainte.
Fără acest sacrificiu personal de a studia la măsuță, nu se poate evolua, nu putem să ne apropiem de divin și nu putem să ajungem în rai, ceea ce contează enorm. Pentru că viața aici suntem în poziția pe care o vom avea dincolo, lumea de dincolo, și e foarte important lucrul acesta. Și apoi, lucrul cel mai important este că noi am venit aici pe pământ să scăpăm de acest ego și să trăim în divin. Trăim cât mai mult zi de zi viața noastră, să o trăim în o abandonare de sine desăvârșită, să o trăim în divin.